Bună ziua, dragilor! Eu sunt Georgian, iar astăzi vom vorbi despre Parcul Național Yellowstone. Parcul Național Yellowstone este primul parc național din lume, statut pe care l-a căpătat pe 1 martie 1872. El se află pe teritoriul a 3 state federale nord-americane. 96% din suprafața parcului se află pe teritoriul statului Wyoming, 3% pe teritoriul statului Montana și numai 1% pe teritoriul statului Idaho. Cuprinde un număr impresionant de izvoare termale și geizere. 10.000 de izvoare termale și 300 de geizere, dar și o frumusețe naturală a zonei. Parcul Național Yellowstone are o suprafață de aproape 9.000 de kilometri pătrați și se află sub protecția Patrimoniului Mondial UNESCO încă din 1978. Parcul Național Yellowstone este o atracție cu totul deosebită datorită florei luxuriante și faunei de aici. Patrimoniul său natural este de renume mondial, fiind un ansamblu uimitor de animale sălbatice. Diversitatea sa aduce numeroase posibilități de relaxare și divertisment și de aceea turiștii de pretutindeni aleg anual Parcul Național Yellowstone ca și destinație de vacanță. Este situat pe un adevărat bazin de lavă, acoperit de straturi de roci solide prin care țâșnesc numeroase geizere, apă și vapori fierbinți și izvoare calde. Unul dintre aceste izvoare, a cărui apă atinge 90 de grade Celsius, are culori incredibile. Parcul cuprinde și o parte din munții stâncoși, având o altitudine medie de 2440 de metri, punctul cel mai înalt fiind Eagle Peak, cu altitudinea de 3462 de metri deasupra nivelului mării, iar punctul cu cea mai joasă altitudine fiind în nord, altitudinea fiind de 1620 de metri deasupra nivelului mării. Numele parcului provine de la numele fluviului omonim, Yellowstone, care este cea mai importantă apă curgătoare din parc. Lacul Yellowstone este unul dintre cele mai mari lacuri de mare altitudine din America de Nord și este centrat deasupra Yellowstone Caldera, cel mai mare supervulcan de pe continent. Vulcanul Caldera este considerat un vulcan activ. Acesta a erupt cu o forță extraordinară de mai multe ori în ultimele 2 milioane de ani. Lava și rocile de la erupțiile vulcanice acoperă cea mai mare parte a suprafeței lacului Yellowstone. Dragilor, acum vă propun rezolvarea următoarei sarcini de lucru. Realizați un poster al Parcului Național Yellowstone. Eu vă mulțumesc pentru atenție și până la următoarea noastră întâlnire, vă doresc sănătate și succes!